Și mai cam este desdumacea babasa. Pica-mão. Păi ce baba e gita rovesele ce ca să care. Pica-mão. Și cam e soste? Ce mai iubiți la? Măgănile merge mișto. Ha. Pentru că hatul ăsta te mică tu în pace. Pace. Pe viața mic m-am Ce mai pace. iubiți cea baba rocionac? Da, pipici, catale. Pentru că le petiții o tauro. Aha. Ok. Hai ce șarico do merce. Ha, ce baby. Ei? Ok. Ale că sunendo papo, ale, desdumale paposa. Não. Soste? Ok. No bye. Ana te Dică și tu pe Facebook. Să mă prufo pe tu te canacă până că ce mai desdumale paposa, hele babasa. Aha. Să mă prufo pe to că n-a sărăcie. Aha. Filmul dentu.